unul este învățătorul vostru, iar voi toți sunteți frați, relația de încredere la baza îngrijirii bolnavilor. La ce ne invită această temă, sora Victoria? Sfântul Părinte se inspiră din Evanghelia după Sfântul Matei și ne invită și pe noi să renunțăm la ipocrizie. Și în Evanghelia după Sfântul Matei, Iisus critică ipocrizia celor care spun și nu fac, a celor care fac faptele pentru a fi văzut de oameni și ipocrizia celor cărora le plac locurile de onoare, la ospețe, în sinagogi, locurile de onoare din viața noastră zilnică, bineînțeles. Este fragmentul din capitolul 23, primele 12 versete. Și în acest fragment, pe care desigur îl cunoaștem foarte bine, Iisus folosește cuvinte puternice. Ne amintim acea înșiruire lungă, vai vouă, cărturari și farisei, vai vouă. Și Sfântul Părinte dorește să pornească de la acest fragment, tocmai pentru ca să ne atenționeze și pe noi, că atunci când credința se reduce doar la vorbe goale și nu se implică în viața noastră zilnică, în istoria noastră, în nevoile celuilalt, atunci nu există coerență. Coerență între crezul pe care pretindem că îl practicăm și trăirea noastră reală, concretă. Dar iată versetul numărul 8. Unul este învățătorul nostru, iar noi suntem toți frați. Și cu acest verset, Iisus ne avertizează cu privire la pericolul de a aluneca în idolatria de noi înșine, pentru că din slăbiciune suntem conștienți și noi că nu suntem imuni față de acest rău al ipocriziei. Iar faptul că relația de încredere este la baza îngrijirii bolnavilor, așa cum ne spune Sfântul Părinte, tocmai de aici vine. De la faptul că Iisus, unicul nostru învățător, ne oferă la fiecare dintre noi un model total opus ipocriziei. Iar Sfântul Părinte, pentru a descrie această relație de încredere, se inspiră din parabola bunului samaritian. Și această parabolă o cunoaștem foarte bine, dar este bine să ne reamintim că Iisus în această parabolă ne propune să ne oprim lângă cel bolnav, să ascultăm, să stabilim o relație directă și personală cu celălalt, să simțim empatie, duioșie, să ne lăsăm atinși de suferința celuilalt și nu numai. Iisus ne cere un pas în plus. Ne cere să avem curajul să luăm asupra noastră suferința celuilalt. Și unde luăm asupra noastră suferința celuilalt? Acolo unde fiecare dintre noi suntem chemați să slujim. Acolo unde suntem chemați să ne trăim credința și să întrupăm Evanghelia. Și această atitudine a samariteanului suntem invitați să ne reamintim, dar ca să o punem în practică, ce a făcut el când l-a văzut pe cel căzut la pământ. L-a văzut, l-a cuprins mila, iată empatia, s-a apropiat, i-a uns rănile, l-a ridicat, l-a pansat, l-a dus, a plătit pentru el. Iată câțiva pași foarte importanți și necesar pentru a construi această relație de încredere care ar trebui să fie la baza îngrijirii bolnavilor noștri. Nu am ales întâmplător să stăm de vorbă cu dumneavoastră. Le spunem ascultătorilor faptul că, iată, carisma goaneliană are la inimă îngrijirea bolnavilor, îngrijirea bătrânilor. Și mergând mai departe pe firul acestui mesaj, mai spune Sfântul Părinte: experiența bolii ne face să simțim vulnerabilitatea noastră și în același timp nevoia înnăscută de celălalt. Aveți ocazia, spuneam, prin carisma dumneavoastră să vă ocupați de cei bolnavi. Se adeveresc în practică aceste cuvinte ale Papei și la ce duce apoi această nevoie de celălalt? Care este pasul următor? Aceste cuvinte ale Sfântului Părinte se adeveresc și cum să nu, pentru că se adeveresc atât pentru cei pe care îi îngrijim și îi ajutăm, dar se adeveresc și pentru noi, laici și persoane consacrate care suntem implicate în această trăire a carismei noastre. Și omul, adică fiecare dintre noi, ca și creatura lui Dumnezeu, nu putem trăi singuri,
suntem prin natura noastră sociabili, suntem creați dintr-o relație, din relația de iubire a Sfintei Treimi și deci, fără să vrem, spontan ne vine, da, să tindem înspre celălalt, înspre cel de lângă noi, înspre semenul nostru, dar tindem și înspre Dumnezeu. Tocmai pentru că suntem dotați cu capacitatea de a vorbi, de a comunica, de a ne exprima și, bineînțeles, tindem la o relație cu natura, cu întreaga creație. Și când suntem bolnavi, și aici fiecare dintre noi ne cunoaștem bine suferința și crucea pe care trebuie să o luăm asupra noastră, și când suntem bolnavi, ne spune Sfântul Părinte, mintea și inima ne sunt cuprinse de nesiguranță, de teamă, de tulburare, mai ales de neputință. Și toate acestea le conștientizăm atunci când ne regăsim singuri cu noi înșine. Și atunci, cu umilință, ne dăm seama că, de fapt, sănătatea noastră nu depinde de noi și nu depinde de capacitățile noastre, nu depinde nici de străduința noastră. Și ne-o spune tot Iisus în Evanghelia după Sfântul Matei, când ne pune o întrebare directă. Ne întreabă, cine dintre voi, oricât s-ar strădui, poate să adauge cât uși de puțin la durata vieții sale? Și la ce ne duce această nevoie de celălalt? Această nevoie de celălalt ne conduce la reciprocitate. Și tocmai pentru că nevoia de celălalt, nevoia de compasiune, nevoia de a fi ridicat, pansat, de a fi îngrijit, de a se plăti pentru noi, această nevoie este într-o sintonie extraordinară cu nevoia de a dialoga, de a ne relaționa, nevoia de solidaritate, nevoia de a primi pe celălalt și de a ne lăsa primiți la rândul nostru. Și aceste nevoi înnăscute în noi nu sunt doar nevoi psihologice sau sociale. Și doar trăind această reciprocitate, mai întâi cu Dumnezeu și apoi cu cei de lângă noi, doar atunci pentru cel care suferă, ne spune Sfântul Părinte, se deschide un orizont nou. Pentru că atunci se înțelege că suferința, boala, nu este o pedeapsă. Și atunci se înțelege că inima rănită se poate vindeca. Și se vindecă mai întâi inima, nu mereu trupul. Pentru că de multe ori credința nu ne schimbă situația, dar ne ajută să o trăim cu sfințenie. Sora Victoria, dar de ce sublinează Papa importanța de a investi resurse în îngrijirea și în asistarea persoanelor bolnave, aceste investiții fiind o prioritate legată de principiul că sănătatea este un bun comun primar? Am uitat acest lucru, ținând cont și de contextul pandemiei, poate cu atât mai mult, e nevoie de a vedea sănătatea ca pe un bun comun primar? Sănătatea este un bun comun primar tocmai pentru că boala, ne spune Sfântul Părinte, are mereu un chip, are chipul nostru, chipul fiecarei persoane bolnave, chiar și a celor care sunt excluși, ignorați, care sunt victime ale nedreptăților sociale. Nedreptatea socială neagă de multe ori drepturile esențiale persoanelor care cu adevărat au nevoie. Și iată că Sfântul Părinte ne reamintește și cu tărie și cu curaj că trebuie să investim în aceste resurse umane, financiare, să investim. Și trebuie să investim, mai ales acum în perioada pandemiei. Pandemia a scos la iveală foarte multe nedreptăți, a scos la iveală lipsuri mari ale sistemelor sanitare, ne spune Sfântul Părinte, în îngrijirea persoanelor bolnave. Și ne vine spontan să ne gândim în primul rând la noi înșine, la cei de lângă noi, la satul nostru, la orașul nostru, la țara noastră, dar dacă ne deschidem un pic orizonturile și ne gândim și la țările mai sărace, la țările mai puțin dezvoltate, ne spune tot Sfântul Părinte, bătrânilor și celor mai slabi și vulnerabili, celor mai săraci, nu le este garantat accesul la îngrijire. Și asta depinde, știm foarte bine și noi, de alegerile politice, de modul de a administra resursele, de angajarea celor care au funcții de responsabilitate. Dar în același timp, pandemia, subliniază Sfântul Părinte, a scos la iveală și dăruirea și generozitatea lucrătorilor sanitari, a voluntarilor, laici, preoți, călugări, călugărițe,
care cu mare sacrificiu au ajutat, au îngrijit, au întărit, au slujit atât bolnavi cât și membrii familiilor lor și au avut tăria ca să iei asupra lor rănile celor bolnave a pacienților, trăirile lor, vulnerabilitatea lor. Și continuă Papa Francesc cumva pe aceeași linie, pentru ca să fie o terapie bună este decisiv aspectul relațional. Revine așadar tema călăuzitoare a acestui mesaj. Tocmai această relație, spune Papa, cu persoana bolnavă are un izvor inepuizabil de motivație și de forță în caritatea lui Hristos. Ce părere aveți și din experiența personală, în primul rând? Acest aspect relațional și această relație de încredere pentru noi creștini nu poate să-și găsească izvorul în altă parte decât în Iisus Hristos, în misterul morții și învierii sale, în porunca iubirii pe care ne-a lăsat-o, în exemplul pe care ni l-a dat în Evanghelia sa. Și apropierea, încrederea, reciprocitatea, compasiunea sunt un balsam prețios, îmi spune Sfântul Părinte. Acest balsam care alină suferința, care îl sprijină și îl mângâie pe cel care suferă. Și trăim această apropiere ca expresie a iubirii lui Iisus Hristos. De ce? Pentru că Iisus Hristos se apropie de fiecare dintre noi. Se apropie de fiecare ființă umană, rănită de păcat, ființa noastră umană, rănită de slăbiciune, rănită de suferință, rănită de boală. Și suntem chemați și noi la rândul nostru să iubim și să fim milostivi. Și fiecare personal, dar și la nivel comunitar, și să ne gândim la familiile noastre, la locul de muncă, la comunitatea religioasă, la biserica noastră, la comunitatea locală. Și Sfântul Părinte ne spune că doar iubirea fraternă în Hristos generează comunități care sunt capabile de vindecare, deci care știu să se îngrijească de cei bolnavi, care nu abandonează pe nimeni, care îi primește mai ales pe cei mai fragili. Ei sunt în centrul atenției noastre și ei sunt primii în ochii providenței. Și doar astfel putem construi o societate mai umană, care să știe să se îngrijească de cei mai fragili și de cei suferinți. Și în multe situații concrete pe care le întâlnim, societatea noastră mai lasă de dorit. Dar dacă fiecare dintre noi tindem la această țintă și știm să facem, să ne îndeplinim îndatoririle noastre cu responsabilitate și tocmai cu această iubire, atunci nimeni nu va rămâne în urmă pe drumul nostru. Și nimeni nu va rămâne în urmă pe drumul mântuirii, pentru că drumul mântuirii este cel mai concret în viața noastră zilnică. Vedem așadar cum Sfântul Părinte în acest mesaj dorește să rezerve această atenție specială persoanelor bolnave, dar și celor care le asistă, fie în locurile destinate îngrijirii, fie în sânul familiilor, fie în diferitele comunități. Are un gând pentru fiecare, un mesaj așadar foarte emoționant, special, pentru că vorbește despre chipuri și despre oameni, așa cum spuneați și dumneavoastră mai devreme, sora Victoria. Ca o concluzie sau ca pe un gând final, v-aș propune să împărtășiți cu noi de ce nu poate o experiență din timpul pandemiei sau de când vă îngrijiți de persoanele din centrul de la Roma, acolo unde vă aflați acum. Ce ne transmiteți? În centrul atenției noastre, dar bine, în centrul acestui mesaj este tocmai această relație de încredere, această relație de reciprocitate. Și ce să spun din experiența mea în timpul pandemiei pe care am trăit-o din plin la Iași, reciprocitatea a fost esențială, pentru că a fost o relație extraordinar de strânsă și de încredere între laicii angajați, între noi, surorile implicate, între bolnavii noștri care au suferit cel mai mult și pentru că loviți de virus, fiind și în vârstă, au avut mult mai multe simptome, mult mai multe greutăți. Dar aici la Roma, unde avem un centru pentru persoanele cu dizabilități, această relație de încredere și această reciprocitate este cu adevărat extraordinară. Și constat, pe zi ce trece,
cum această relație trebuie construită. Nu este spontană relația de încredere. Trebuie construită și se construiește cu pași foarte mici, pentru că persoanele cu dizabilități oferă foarte mult, dar oferă în cele mai mici gesturi. Și este extraordinar să vezi persoanele care nu au o frumusețe exterioară, nu produc, ca să mă exprim la nivel mai social, dar sunt în stare de empatie, sunt în stare să asculte, sunt în stare să trăiască încrederea și reciprocitatea, de multe ori cred că mai mult decât noi care suntem persoane adulte, persoane implicate. Deci această reciprocitate se construiește și este un proces minunat când îți dai seama cu ochii și cu mintea și cu inima că se ajunge la o reciprocitate și la o încredere, mai ales cu persoanele cu dizabilități. Experiențe importante, așadar, experiențe care ne fac să creștem, ne fac să înțelegem mai bine de ce nu rostul nostru aici. Vă mulțumim, sora Victoria, pentru aceste puncte de reflecție pe care le-am dezvoltat, așa, pornind de la mesajul Sfântului Părinte, dar și pentru experiența împărtășită cu ascultătorii RCS FM, ascultători, cel puțin cei din Aș, dar nu numai, din dieceza noastră, care cunosc congregația Fiicele Sfintei Maria Divinei Providențe și cu siguranță s-au și bucurat să vă reasculte. Mulțumim încă o dată, mult succes în toată activitatea și o zi binecuvântată. Mulțumesc din suflet, numai bine tuturor.